și bă, eu fac jocul, bă, n-am timp sau să mă joc 12 ore pe zi. Faci o joc mai frumoasă, să mă când ne relaxăm, că mai mult îmi vine să mă sinucid după ce mă mai joc jocul 12. Coaie, liniștește-te! Frumos, cu full jocul trecut, frumos, elegant, amuzant, de inspirant, ha, aceea gura că efectiv te face să-ți bați capul mai mult, să-mi bag efectiv. Păi, Backroom, am trecut pe piriciu mai ușor decât am trecut în pe jocul ăsta. Ce facem aici? Dar nivelul ăsta pare normal, e ok. Albastru, roșu, Doi albastru. albastru, verde, albastru, roșu, albastru, verde. Bă, ai bine, mai... Surprise, motherfucker! Fugi, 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 fugi! Hello? Ești prost, dă-te în b***a mea. Vine? Ce mă, să... Nu știu. Nu, hai, nu mai fi un pic. Îți doi, vine. Închideți ușa! Unde se vine? Jur că am vrut să o deschid. Nu să-ți deschizi. Hai, nu poate recut. Na, nu mai avem nici lanternă. Lasă că găsim, hai. Ce mă oftici? Ne mai trebuie ok. Bă, țin la 30% că să-mi bag, dacă nu crede, e în față pe ăla, bă. Dă-te! Oh, mă, Mamă, Bine că mamă, te aveam pe încet, că muream. să vă trag în până pe dătiniuță! oh my god. Mult mai rău de la vocea ta decât de la monștri. Hai să-i dăm tare, să fugim de el. Ia deschide, băga mea și dă-te în mea. Uite. Trece. E aici, Nu mă, că nu mai uși aici. Cristi! Stai alții că mă sună cineva. Intră. Deci. Vine! Ne mai trebuia o cheie, nu? Ați găsit o cheie? Am eu ok. Mamă. Adică aveam. Da. Da, o aveam înainte, Aveam. dar acum nu mai am. Am pus-o acolo. M-a omorât careva. M-a omorât cineva din noi. Da, mersuci. Doamne. Fugi! Mă prinde! First blood! Baker, what was that? Cine-i ăsta? Cine-i ăsta? Coi, stai râs nervos. Stai. Cio? Stai Cristi. Da. Cio! Vino încoa. Begiu. Arată Begiu. Așa. Dacă îți dau cu lanterna în mea. A, Cio a murit! Dar cum dracu a murit? Că a închis ușa, animalul, că a închis înaintea mea, a arătat begiul înainte, uite. Operate-și. Stai. Ce dracu? Cred că trebuie să mergem acolo unde sunt ei doi. Deci fii atent. Sacrifică unul dintre noi. Eu zic că trebuie să ne sacrificăm, frate. Cinstele ca măta, mă, că Vezi că vine.
trebuie o cheie, bă. Dar nu era, mă, ideea că erau nevoie doar de 2 chei? Nu, trebuiau toate, băga mea și cu fac, bă, vezi să bei de-asta dacă se duce în serie cheul. Nu, stai. Deci fii atent. Vreau băi. Stai. Vezi că vine direct! Fugi, vine amândoi! Nu mă închide, nu mă închide, nu mă închide! Nu mă închide! De ce ești cu Monster kill! De ce ești cântat? De ce ești? Puteam să jur că de 5 altă cameră. Nu exista o cealaltă cameră. animalule. Mâncare de monstru. Nimic? Cheie ceva, alea. Este ok. Pe gata, ai decât un act, sunt 2 drept puse acolo. În stânga aici, repede. Vine! Se închide ușa! Hello? Cum iau anterna? Aoleu. Nu, Stai așa, Cum iau antenna? eu, stai. cum Fii faci? atent, Hai. și pune pe main hand sau pockets. Mergi. Doamne, cum ține Cristian Armani care pistol. Doar eu fac asta. Nu pot să deschid asta. Sincer? Mamă! Stop, că e beznă. E beznă, stop! Bă, să-mi bag. Bă, în ăstea trebuie să stăm în lume. Acolo. Fugi! Au, am murit. Mamă, pe toți 3 direct? Oți am murit. Pe toți 3 What the direct? fuck, Mai iertat. dar nu. Ok, stați aici. Dacă vine acum. Da, mă, Costin, repede. Bă, Alergați, nu bă, știu, alergați! n-avem. Ok. Uite. Hai să intrăm, să vedem. Dar nu văd nimic, a venit să... A, e nu Stai, e... Bravo, mă. Regii la jocuri. Hai de... Which way am I supposed to go? Aoleu, mi-e frică. Fan, direct, fan, tata, tată la de fan. Nicol, ce Hello there. Ce-ai găsit? E ceva în față. Ok, m-a luat pe mine, am tancat, e bine. Mamă, cred că aici e câinele, bă. Da, Ca în primul joc de l-am jucat. s-a deschis o ușă. Aoleu. Cum fac asta? Nu cred că... Vino încă să evit. La ușă. Să găsim panouri de-aia, mă. Vino încă. Ce se aude? Aici, cred că e. Nu știu ce să aude. Cred că e aici, ce distracție. Să dă muzică. Te mea, fugi. Ce închide ușa, ce închide ușa! Am închis-o, va. Fi de la de ne-aude. Închise-i. Ce e, Uite, mă, Dani, s-au făcut 3 versi. East Substation e făcut. Substation, bun. Adică ăsta, cred. Ăsta e. Da. E o cameră tot înainte. Haide. Du-te tu! Nu-i mă nimica, trebuie să ne întoarcem. Verifică, mă, că e plin de uși aici, verifică fiecare cameră. Taci. N-ai verificat. Uite, l-am găsit. Unde e, mă? Vai, cum fac eu ăsta?
Unde ești? Gata, n-am făcut. Îs în afară, tată, m-am întors înapoi eu, gen. Și ok, am făcut toate astea, înseamnă că trebuie să mergem după în dreapta, nu? Adică așa gândesc eu. Unde e ăla? Aici ăla. Nu? Adică eu așa mă gândesc, sunt toate, nu? Și tot înainte înseamnă că noi practic pentru asta am făcut. Păi nu mă, nu, aici, mă, aici. Nu era închis aici în față, aici era închis. Ba da, în față l-a închis, da. Da? Păi și s-a deschis? Da, bravo. Vai, cred că Da, o să uite, mor, uite, să uite. știți, o să mor. Cum mor? Ia de aici, ia, ba... Oh my. Mamă, nebuniceu la Bă, sfârșit. Ca sclav, Unde ia, ești, bă? Ia lanterna. stăm la turnă. Aici, veniți aici. Alo. Veniți aici. Da. Pe de aici am venit, mă. N-am venit de aici. Aici am fost, mă, ba da. N-am venit de aici, taci. Păi dacă eu găsesc loot. Mă duc eu dreapta. Aha. Bă, stai mă. Ăstea arată toate într-un fel, voi observați? Scrie ceva pe unul din asta. 3 hours later. Ok, 1, 2. 1 eternity later. Aici avem una, nu? Una. A few moments later. Deschis, mă, hai. Mă, ceva e neregulă, stați așa că... Just. Uite, mă, pe aici, mă, bă, animalilor. Veniți, mă, încoa. Unde? Mă ziceai că ai găsit un exit dinainte. Nebunilor. Poate, aha. Dar unde cu... Hai să spunem pe Discord. Am Hai să prins. spunem pe Discord. Trebuie să spunem. Care m-a Vezi că prins, te-a mă? vezi că te-a prins. A few moments later. Bravo, mă, gata, Tu hai că nu? reușit. Sau? Haide, mă, vină cu Nu reuși. Nu reuși, bă. De la cel mai tânăr la cel mai bătrân. Stați puțin. Ești Deci, fetița... Nu merge, stai. Păi Deci i-a prins, fetița mă, i-a prima, prins. ăsta al doilea, ăsta e al treilea și al cel mai bătrân. Și ăsta e acum. Mă, ăsta e al doilea, sigur. 3 days later. Da, mă, Bravo, bravo, bă, bravo, mă, Sebi. Sebi. Nu mă deștept aici să Bă, vedem. ce deștept suntem, mamă, ce deștept sunt. Să-mi Deci, va, trei chei. v-ați fi gândit? Nu v-ați sigur, nu v-ați fi gândit. Ba, până la urmă, da. Hai să căutăm. Ai pus Ce un ceva? obiect? Da. Mi-a dat ok. A, mi-a dat cheie. Ce-ai pus? Nu știu, am găsit ceva, am omorât niște gândaci. Am pus și eu, stai. Am pus un suc. Nu suc, aaa. Pun, data viitoare pun crowbar să-mi bag. Nu! Am găsit eu, am eu o cheie. Bun, ne mai trebuie ok. Ne mai trebuie de-astea, mă, muște de-alea, să luăm bag mof jelly de-alea. Probabil, ca să dăm Păi lor, da. să ne dea cheie. De el nu mai am văzut nicio muscă. Te blochează aici. Ai găsit ceva? Da, A, da? da. Bă, A, ce să belim. mă, unde altceva ce mă Lăsați-mă să mai Ce dau un asta? suc. Deci spray, nu mai am nevoie de spray, a? S-a auzit ceva. Okay. We are cooked.
Bă! Bro, am crezut că a plecat, bro. What more do you want from me? E camera peste. Da. Hai să mergi. Acum? Păi și oricum unde le punem. Bă, cred că trebuie să intrăm în camera lui Cio, mă crezi? Hai să verificăm totuși după. Hai să trecem o dată, mai scurt. 5 6 4 Oi, Am trecut prin stai- piriciu mai ușor decât am trecut în prin jocul ăsta.